Bună seara, facebookiștilor! Astăzi o să învățăm niște chestii utile, deci cum să dăm un plus de originalitate mesajelor ce le transmitem prin chat de pe Facebook. Pentru aceasta trebuie să avem instalat Google Chrome, deci arhicunoscutul browser de la Google, cel mai bun după părerea mea, și din moment ce l-avem instalat ne ducem la meniul principal, selectăm instrumente și vom instala extensii. În acest moment n-am nicio extensie instalată, dar nu nimic. Haideți să răsfoim galeria și căutăm FaceMoods. Iată că am găsit FaceMoods. Deci este o aplicație foarte interesantă. Iată cum va arăta aplicația dumneavoastră. Pur și simplu veți fi încântați de ea. Haideți să instalăm. Instalați, desigur că da. Iată că s-a deschis și un site. În acest moment nu mai avem nevoie. Și hai să încercăm să vorbim cu cineva, cu Griciu, dar iată că va trebui să reîncărcăm pagina pentru ca aplicația să-și intre în drepturi. Iată, vedeți că în acest moment a apărut și butonul specific pentru smiley-uri și iată, în sfârșit, smiley-urile de care vă spuneam sunt foarte interesante pentru toate gusturile. Iată și smiley-urile specifice Facebook. Însă mie cel mai mult îmi place acesta. Dar să-l vedem înainte de a-l trimite. Evident, un Griciu nu o să-i transmit asta. Sau acesta îmi place. Me too, honey. Ok. Și dacă ne uităm mai bine aici, avem mai multe categorii. Celebrități, Lady Gaga, Michael Jackson probabil, nu mai știu. Așa, smiley-uri pentru cei care sunt îndrăgostiți, foarte îndrăgostiți. O să-l vedem pe ăsta. Wow, ce buze senzuale. Avem și smiley-uri funny și smiley-uri de insultă. Hai să ne uităm la unul. You're idiot, man. American jegos. Și așa mai departe. Deci sunt pe diverse categorii. Sunt absolut convins că tot timpul autorul acestei mini-aplicații va dezvolta și va adăuga noi și noi smiley-uri originale și foarte frumoase. O să ne uităm la asta. Wow! Cool! Yeah! Și în rest, cred că sunt absolut convins că o să vă placă. O să-i transmite lui Griciu un smiley mai neobișnuit. Ok. Dar el cu siguranță nu va recepționa. Cu siguranță nu are instalat această aplicație. O să vedem ce o să-mi răspundă. Și cam acestea. Cam aceasta e ce am vrut să vă spun eu. Ce se mai întâmplă aici pe Facebook? Fabriția Montemitru, likes, Victoria Vorskaya link. Nu te mai cred, ia să încercăm. Frumos, foarte frumos.